Priviți, cine vine în zare, pășind mândru pe cărare, în fruntea alaiului e mirele cu draga lui. Dragă mire și mireasă, bine ați venit în casă, unde smesele întinse și făcliile aprinse. Bucuroși că ne-ați găsit și vă zicem, bine ați venit! Poftim, gustați din pâine și din sare, să vă fie viața numai sărbătoare. Cu oaste mândră și frumoasă, să ne fie sănătoasă! Cu oaste de oameni mari și lăudați gospodari! Bun venit și voie bună la cinstiții nunii cei mari! Vă spunem cu drag, bună seara și bine ați venit la această sărbătoare minunată a echipurilor dumneavoastră! Frunzulițe de stejar, bun venit și voie bună la cinstiții socrii mari! Cei ce au crescut și au educat o mândrețe de băiat, care astăzi este însurat și vă duce noră în casă frumușică și frumoasă, tinerică frumușa, să aveți noroc de ea. Și vă spunem cu drag, bună seara și bine ați venit la sărbătoarea asta minunată a copiilor dumneavoastră. Frunzulițe de pe stânci, bun venit și voie bună la cinstiții socrii mici, gospodari de viță aleasă, ce au crescut mândră crăiasă, care astăzi este mireasă și va duce ginere în casă. Tinerel și frumușel, să aveți noroc de el. Și vă spunem cu drag, bună seara și bine ați venit! Stimați oaspeți, am fost adunați aici cu multă emoție, după cum vedeți, și cu multă pregătire pentru a celebra împreună căsătoria acestor doi miri frumoși. Deci s-a dus veste mare în țară, căci un mândru flăcău se însoară și și-a luat o floare aleasă, care astăzi este împărăteasă. Toate fetele de la Buiucani plâng amar că se despart de așa flăcău frumos. Să ne fie conul mire, fericit și sănătos! Haideți să vă mulțumesc pe Denis! Zână mândră și frumoasă, Natalia, splendida mireasă, să ne fie fericită și sănătoasă, Conita mireasă! Haideți aplauze pentru Natalia! De nuntaș v-a onorat și în această casă strălucitoare de sărbătoare, cu mult drag v-au așteptat mândri și frumoși gospodari. Merge vorba despre socrii cei mari, cei ce au crescut un bujorel și desigur se mândresc cu el. Și desigur avem aici și socrii mici, dar voinici, că au crescut o garofiță mândră, splendidă domniță. Deci merge vorba despre domnul Ion și doamna Valentina. Aplauze pentru socrii mici! Și după cum ne este tradiția, această pereche de tineri frumoși și-au legat viața și de părinți spirituali. O pereche tânără, o pereche frumoasă și desigur foarte generoasă, căci în ziua de astăzi să fim în mare, zic eu, este o generositate, nu? Deci merge vorba despre mulți cinstiții nunii cei mari, domnul Ion și doamna Maria. Deci, felicitări domnilor și aplauze! Stimați părinți, nuni și nună și toți cei adunați împreună, eu vă rog să luați aminte la vreo câteva cuvinte de rugăminte, care încă stau scrise și astăzi trebuie spuse. Că acești fii ai dumneavoastră, care stau cu capurile plecate și cu fețele rușinate, îi se rogă cu smerenie să le dați blagoslovenie și se rogă cu plecăciune să le dați iertăciune. Și voi, părinți, și iertați și binecuvântați
iertați-le toate greșalele făcute din copilărie până în această zi de căsătorie, căci nu-i copil să crească și părinților să nu greșească. Și voi, dragă Denis și Natalia, să nu uitați nici de părinții voștri și să călcați cât mai des pragul casei părintești. Căci cine are părinți pe pământ, nu în gând, ce aude și acum vocea mamei plângând. Că n-ați fost, că de n-ați fost, sau că sunteți cuminți, mâine îmbătrânind vă e dor de părinți. Cine are părinți, încă are trecut. Cine are părinți, încă nu e plăcut. Deci, dragii noștri, miriși și mireasă, pentru pâinica care vi s-a dat în fiecare dimineață, pentru acel cântec cântat deasupra leagănului vostru, pentru acele nopți nedormite ale măicuțelor voastre și, desigur, pentru viața care v-au dăruit-o, apropiați-vă și sărutați mânuțele moi care v-au purtat de atâta grijă. Binecuvântează, Doamne, căsătoria acestor doi. Păi, Doamne, să fie mult mai fericiți ca noi. Cununie și inelul astăzi i-au împreunat și sărutul de pe buze, noi toți cei adunați aici suntem convinși că pentru o viață l-au unit. Deci, Denis, sărută-ți mireasa! Și noi haideți să aplaudăm acest cuplu minunat care de astăzi formează o familie! Hai cu Doamne ajută să pornim această nuntă, să pornim cu o horă mare, căci e zi de sărbătoare, și să facem cinste și onoare mulțimaților nun și nuna cea mare. Deci lăutați să auzim o horă! Mirele, mireasa vine. Oameni buni, nuntași cinstiți, toți care sunteți poftiți, până n-am ajuns în zori, hai cu zâmbete și flori, cu toți să ne ridicăm, furtunos să aplaudăm, tinerii să întâmpinăm. Să așezăm în joc de mai răpun să le urăm, nunte mare să începem! Un mic secret. Cunica noastră mireasă, fiind de oameni gospodari, ea 5 zile și 5 nopți, nici un pic nu a dormit. Doar de nuntă s-a găsit. Să vă zic, 7 kg a slăbit. Și a făcut un colac mare și frumos, cu zahăr zahăruit, cu șofran șofrănit, pentru împăratul mire pregătit. Deci să intre colacul miresei!
Am venit în casa dumneavoastră cu acest colac frumos, căci, după cum bine știm, fiecare își are venirea sa în familie. Deci, eu vin cu o întrebare la care trebuie să răspundeți tare, așa, să vă audă toată lumea. Sunteți pregătiți să faceți gospodărie împreună? Da! Ați auzit? Sunteți gata? Da! Așa, bravo! Deci, dacă sunteți pregătiți să faceți gospodărie împreună, primiți acest colac frumos și încercați să-l rupeți împreună și a cui parte va fi mai mare, să vă fie colacul în familie. Deci, să vedem! Dar eu vreau să răspund o vorbă auzită din bătrâni. La orice om, de orice rasă, de multe ori s-a dovedit. Bărbatul este până în brață, până când nu dacă s-a dovedit. Deci, așa e adevărul. Da? Deci, unită viață. Vrei partea ta și de bărbatul să guzeți și să te întreagă. Ia nu uitați-vă, oameni buni. Mirele e ca un păun? E ca un păun. De când a zis că se însoară, plâng fetele de se omoară. Ei, cormere, acum poți fi mândru ce verească ți-ai luat. Din cât mâna i-au cerut, doar de tine i-a plăcut. Dar tu, ia seama bine ce faci. Ca să nu faci târg de vaci, ce ai făcut, apoi să desfaci. Și nici nu faci târg de oi, ce ai luat, să dai înapoi. Pane mele, uite bine pe cine ai lângă tine. Că nu e o floare vestejită, dar e o floare înflorită, dintr-un milion aleasă, și-ți va fi nevastă în casă. Și tu, nevăstui ca toți bine, să nu o fure de la tine. Și de tu greși vreodată, tu sărut-o și o iartă. Așa că e să verească. Am dreptate. Da, așa. Dar și tu, merețuică dragă, pe altă bărbat să-l cinstești, să-l mângâi, să-l omenești, să te purți cu dânsul blând și să nu-l ții flămând. Mirețuică, uite bine pe cine ai lângă tine, că nu e un măr viermănos să-l muști și să-l arunci jos, dar e o pară mălăiață și-ți va fi bărbatul în viață. Ei, dragii mei, ce să vă spun? Să vă fie drumul bun. Mulți băieți și fete multe, Dumnezeu să vă ajute. Să trăiți, să înfloriți mulți ani fericiți în această tinerețe până la adânci bătrânețe. Și zic eu, amar pentru mine și mireasă. Ia să le anunță frumos. Bine, înseamnă că prima însărcinare. Vă rog mult să ne aduceți, bărbații, să fiți atenți, să ajutați aceste bănițe, da? Vă rog mult. Așa, deci, să-mi aduceți un lucru primul găsit în buzunarul unui bărbat. Da? Deci, muzica vă rugăm. Să vedem ce au bărbații prin buzunare. Ia să vedem ce au bărbați. Țigări, țigări. Ok. Telefon, telefon, dar ai ajuns ultima. Îmi pare rău. Cum te numești? Ira. Hai să o aplaudăm pe Ira. Da, așa, aplaudă. Bravo, îmi pare rău, dar ai ieșit în cască înapoi, ia papucii. Așa, mai departe.
mireasă. Un sengherleu. N-așa-i zice. Мне пare că găsi de zină. El îți l-a furat, nu? Oare nu știu mine, ori mă duc și eu. Deci, oameni buni, ia spuneți, ce cerem noi de la mireasă? Roche. Da, mirele. Nu, mirele ăla găsim înapoi, amăș. Amăș îl vezi frumos, și așa cum nu-l mier. Hai, care știe idei? Ia spuneți, ce punem noi mireasa asta să facă azi? Mi-arăți, e nouă așa. Striptează e? E lasă. Să dansez în jurul meu. Trebuie cu răscumpărare. Spune-mi, ia, îl vezi fi de frumos? Așa? Îți place de dâns? Îl primești acasă așa? N-l primești? Da ce? Ce-l frumos? Eu zic că e frumos, ia-l dâns. Dacă nu l-a furat. Deci, noi ne vom apropia de masa de prezidium și vom învățui ceea ce se numește la noi la moldoveni spălatul mâinilor la naș. Ei, vă rog să mai stați, cât puteți să mai dansați, în pahare să turnați și, desigur, torta dulce să gustați. Deci, în aplauzele dumneavoastră...